Ia priviți aici! Te fie un raton! Da! Vom pieri de foame! Yahoo! De lei! Pau, pau, baby! Yahoo! De lei! Pau, pau! Lăsați-mă pe mine. Mă scuzați, sunt doamna mai mult, familia Greenwich mai mult și ați intrat din greșeală în posesia mâncării și lucrurilor mele de lux. E legea junglei! Ce găsesc e al meu! Aceea nu este legea junglei, iar acel bust al lui Longfellow îmi aparține. Nu, ne apărăm teritoriul ca ratonii! Hai! Nu mâncare! Ratoni! Unde? Acolo să stați! S-a terminat! Nu s-a terminat încă!